Bună ziua! Am primit și eu astăzi un colet, prima comandă de la Avon din campania nouă și haideți să vedem ce avem aici. Îl desfac împreună cu voi. Ia să vedem. Avem aici facturica și avem un set Yves Confidence, parfumul, mini parfumelul și crema, loțiunea de corp. Tot pe comandă mai am 2 Today din acestea la 50 de ml, au fost 130 de lei 2. Un Passion Dance, tot pe comandă. Un individual Blue Strong, a venit desfăcut din câte se vede. Și aici am cadoul meu, un rimel Full Bloom și o apă micelară. Iar aici avem catalogul campaniei 10, plus alte broșurele. Avem multe oferte bonus, Avon Magazin. Aici avem câștigă și tu aurul la frumusețe. Este un flyer cu comisiuni, cu ce primești dacă vei deveni reprezentant. Aceasta a fost comanda mea de astăzi și aștept și următorul colet. Dacă v-a plăcut, dați un like. Vă pup!